Și bine vă găsit la 2. Bună și bine v-am regăsit la un nou video la 3. Bună și bine v-am regăsit la un nou video. În acest video vreau să fac ceva mai interesant care nu știu dacă mai făcut vreodată pe acest canal. Deci în acest video vreau să fac mă îmbrac cu cele mai scumpe haine din Avachi, bine, care le am eu, nu din Avachi, care ciudat. Și hai să începem. Deci vom merge aici pe shop, da. Acum mă joc de pe telefon, da. Store items. Oh, am făcut-o. You're right. Uite. Bun. Cea mai scumpă chestie este asta de 650, care este și foarte frumoasă, deci îmi place. Mi-o pun. Bun. Bun, bottoms. Sunt nu se sortează foarte bine. Bun. După la papuci. La papuci am doar de 400. Ok. Hai să vedem. De fapt, de ce ne luăm papuci? Că nu merge. Deci, la comori, da, ceva genul. Ne punem asta. Bun. Și asta. După în cap. Oh my god, trebuie să mi pun pe asta de 10k, care nu mai este în joc. Să-mi pun? Uite așa. De fapt, nu o să pun. Deci, da, astea în cap. De fapt, da, nu contează. O să-mi pun și asta. De fapt, după îmi scoate aripile, nu. Bun. Asta, care nu mai este în joc. Foarte multe chestii care nu mai sunt. De fapt, pentru că pun eu asta, că acum nu o să se vadă. Păr, da, de păr, da, wow. Wow, arată, mamă. La Futures, nu, de fapt nu pun buze, îmi stric după fața. Ne punem pe asta, care deja avem, conturul avem. Și ăsta l-am, bun. Și tatuaje, da, tatuaje. Ăsta. Bun. Și cel mai scump animation set, care o să fie ăla de zombie. Cel mai probabil, nu. Items. Și uite asta, da. Cum am zis, ăsta de zombie este cel mai scump și o să mi-l pun. Ok. Din păcate trebuie să mă... Și arată că naiba. Nu-mi place. Ok. Și vreau să mai fac și un anunț. Bun. Deci, vreau să fac un anunț că eu voi face un nou video în care... Stați un pic să fac ceva repede. Bun. În care... Deci, vedeți? Mă numesc. Ok, deci... ok. Eu mi-am mai făcut un cont, deci ăsta, da, contul ăsta, care mi-l pun așa, dau like, da, contul ăsta și mi-am mai dat și la contul ăsta, care ambele sunt conturile mele, deci ăsta de level 5, cred că mâine voi face level 6 și o să-mi schimb bănuți. Și voi face un video și, ce-mi iau de 40k, deci nu pot să cred, o să am 20k pe toate conturile. Deci 20 ceva, o să calculez eu și o să fac un video special. O să-mi dau animation set-ul, poate să-mi dau și o pereche de aripi, sper. O să-mi dau și o pereche de aripi, cel mai probabil animation set-ul, haine, foarte multe, vreau să fac haine, vreau să am aici multe haine. Și foarte urât arată asta. Deci o să-mi pun, o să dăm peturi, cel mai scump pet, da? Bun. Pet, mamă. Deci tot apăs acolo, deci cel mai scump pet este de 1K. După tot de 1K. Și ăsta l-am, da? Ăsta îl punem. Care e foarte cute și o să am aripile care are și fata aia. Deci, da, sper să reușesc să strâng câția bănuți. Ok, și asta. Hai să vedem care e cea mai scumpă. Deci, de 49 e cea mai scumpă. Deci o să-mi aleg... Deci o să-mi aleg pe asta. Îmi place foarte mult. Nu. Uite așa. Chiar că arată foarte drăguț. Și
Și cam atât a fost pentru acest video. Dacă vă va plăcut și mai vreți episoade de genul, nu uitați să-mi spuneți în comentarii, să-mi dați idei de videoclipuri, ce mai vreți voi să vedeți pe acest canal și noi ne vedem în videoul următor. Bye!